Hai, gata. Dați drumul. Party! Scăpat el. Auzi. Hai, uite. Știi? Ei, vezi că vede, cu tot moarte. Auzi, mă, nu pot. Ei, auzi, mă, nu pot. Bă, nu puteți să Hopa, stai cu picioare, frate. N-a fost. Nu, mai trebuie o dată. Mără deja, veniți mâine pe filmare și noi. Dacă mergeți acolo, dacă te uiți mâine pe touchscreen, dacă mergem, dacă nu spune pe YouTube, scrie în filma principală. La mine, la ce dăm capul de poștă. Stai mă, Dai că mă doare să te ajut, că nu dai tare. Coada, doare coada cu foc. Cât Te faci băi, te uită și tu. Ești de bani, băi? Nu! Bă, uite, bă!